De atâtea ori am discutat de-a lungul timpului despre seria Bakugan, dar mai niciodată nu am expus un subiect care este destul de principal în această serie, deși mai niciodată nu este menționat. Ei bine, codul dimensional în sine reprezintă nu doar o simplă regulă matematică, sau poate, de ce nu, un algoritm mistic, ci mai degrabă este știută drept prima lege a existenței scrisă în țesătura universului Bakugan. Multe nu putem spune că cunoaștem despre acesta, dar totuși putem afirma faptul că acesta a fost creat de către creatorii primordiali, adică entități care au modelat atât Vestroia cât și dimensiunile adiacente. În principiu, codul funcționează ca un fir invizibil, unul care menține cu adevărat ordinea între elemente cum ar fi Pyrus, Akos, Heios și așa mai departe, dar stabilește și limite prin care realitățile se pot intersecta. Un exemplu ar fi prin folosirea codului dimensional. Clay Fermin, mai bine cunoscutul drept Profesor Clay, a reușit în sezonul 2 al seriei să intercepteze semnale care duceau spre modelarea echipamentelor de luptă pentru Bakugani, semnalele venind în Vestroia tocmai din dimensiunea Gundaliei și Anitiei. Codul poate fi privit ca un ADN cosmic. Fiecare dimensiune are o secvență proprie, iar Vestroia posedă secvența centrală. Bakuganii, fiind creaturi vii de energie pură, sunt celulele acestei structuri. De aceea, atunci când un Bakugan trece printr-o poartă dimensională, el nu se teleportează pur și simplu, ci decodează și rescrie temporar propriul său cod genetic-energetic pentru a se potrivi cu noua dimensiune. Dar totul pare mult mai complex decât este în momentul în care introducem în discuție și pe cei 6 luptători antici, fiind prea bine cunoscuți în serie ca cei care și-au câștigat statutul prin lupte epice, dar și prin salvarea Vestroiei, dar ce nu ne spune seria cu adevărat ar fi faptul că fiecare dintre ei a descifrat o parte din codul dimensional. În sine au înțeles cum pot manipula conexiunile dintre dimensiuni și au reușit să închidă temporar fisurile care amenințau să distrugă Vestroia, practic prin această legătură devenind gardienii firewall-ului cosmic, dacă îl putem denumi așa. Vestroia, fiind nucleul central, este ca un server mamă. Omnia, entitatea înțeleaptă care a ales Drago, nu este doar un spirit, ci o manifestare a interfeței conștiente a codului dimensional. Ea există pentru a comunica cu Bakuganii și a-i ghida, pentru că niciun muritor nu ar putea înțelege în totalitate limbajul abstract al codului. Rupturile în sine nu sunt accidente, ci erori de compatibilitate. Când prea multă energie este concentrată într-o singură dimensiune, la fel cum s-a întâmplat în momentul în care Naga avea nucleul tăcerii, codul în sine începe să rescrie greșit. Dacă doriți, îl putem compara cu un program de calculator supraîncărcat. Astfel apar colapsuri de spațiu-timp, colapsuri pe care le denumim drept contopire dimensională. La fel cum s-a întâmplat și în ultimele episoade din primul sezon, unde puteam vedea clar că Vestroia și Pământul se contopeau. Acestea fiind de fapt avertismente că legile fundamentale au fost încălcate. Dar aici mai putem face și o legătură cu jumătatea sezonului 4 al seriei, adică în momentul în care aflăm că de fapt Den și cu Drago poartă denumirea de poartă și de cheie. Poarta și cheia în sine ar reprezenta de fapt secvențele vii ale codului dimensional. Puterile lor nu vin doar din elemente, ci și din faptul că ei reprezintă subrutinele cosmice ale codului. Atunci când luptă împreună, secvențele lor se completează și restabilesc echilibrul dintre lumi, deși unul destul de fragil până în momentul în care Drago evoluează la ultima sa formă, acolo fiind practic sfârșitul capătului de linie pentru codul dimensional, fiind practic un program complet, fără bug-uri în punctul acesta. Iar Den și cu Drago sunt cei care l-au completat, adică nu vor mai exista rupturi dimensionale în Vestroia, Gundalia, Nitia sau de ce nu poate și Vestal. Luptătorii umani, Dan, Shun, Marucho, etc. nu pot citi codul direct, dar, prin legătura cu Bakuganii lor, primesc ecouri emoționale și intuitive. Aceasta este explicația pentru care curajul, prietenia și loialitatea par să influențeze realitatea. Ele funcționează ca chei emoționale care stabilizează codul. Nu este magie, ci rezonanță vibrațională între ADN-ul uman și cel dimensional. Dar în principiu ar exista și o dimensiune ascunsă, cunoscută doar de antici, care s-ar denumi drept spațiul gol, o zonă unde codul dimensional este incomplet și unde realitatea este instabilă. Acolo ajung ființele care încearcă să rescrie regulile după bunul plac, ființe de genul lui Rezanoid. Teoria spune că în acel spațiu a fost exilat nucleul corupt al lui Naga, nucleul care s-a creat de bunăvoie alături de nucleul tăcerii în interiorul acestuia,
Evident, nucleul a fost exilat pentru a preveni rescrierea completă a Vestroiei. Nu de alta, dar ființe precum Reizenoi și Naga, după ce au fost învinși, nu s-au întors niciodată la forma de bilă, ci mai degrabă au dispărut. Și după câte știm, un Bakugan, dacă nu este mecanic, ori se întoarce la forma de bilă, ori se teleportează în altă dimensiune, dacă acesta este incompatibil cu codul dimensional. Codul dimensional nu este doar un mecanism pasiv, ci adevăratul personaj invizibil al francizei Bakugan. El decide cine primește puterea, cine poate trece între lumi și când ordinea trebuie restabilită. Toate evenimentele majore, ascensiunea lui Drago, căderea lui Naga, lupta anticilor, nu sunt simple bătălii, ci etape din procesul de autocorectare al codului. În sine, seria Bakugan nu este doar despre confruntări și prietenii, ci despre o luptă continuă a păstrării echilibrului pentru progresul cosmic viu, în care fiecare erou, fiecare Bakugan și fiecare alegere rescrie o mică parte din structura universului. Ei bine, dar totul rămâne și la aprecierea voastră dacă considerați că această teorie este una corectă. În serie, codul dimensional nu ne-a fost expus foarte mult și atât cât a fost expus ne-a lăsat cu foarte multe semne de întrebare. Probabil că dacă Sfera Sacră ne-ar fi spus mai multe în sezonul 3 al seriei, am fi aflat aproape tot adevărul. Deși apare nu a fost cazul de așa ceva, putem prefera și teoriile de genul, deși, sincer, vreau să le ascult și pe ale voastre în secțiunea de comentarii. Totuși, noi am ajuns și la finalul episodului nostru de astăzi. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să apăsați pe butonul de like, pe cel de subscribe și pe clopoțel pentru a vă arăta susținerea și noi o să ne auzim ca de obicei data viitoare la un nou episod. Așa că vă spun să aveți o zi frumoasă în continuare. Nu e tabu. Vestroia cade prima sub pașii mei. Gardienii se sting, nu rezistă nicăieri. Codul dimensional ascultă de foc. Spectra devine profet și proroc. Gundalia tremură, războinicii plâng. Armatele lor în cenușă se frâng. Helios